Seria Sufletul din spatele măștii. Episodul 9. Masca judecătorului. Ai crescut cu reguli, unele spuse clar, altele doar simțite, în sprânceni ridicate, în priviri dezamăgite, în așteptările tăcute care cântăreau cât o sentință. Ai învățat că binele are standarde și că orice deviere e greșeală. Așa ai devenit vigilent, aspru, clar și mai ales cu tine. Pentru că, dacă tu te judești primul, nimeni altcineva nu mai are puterea asupra ta. Masca judecătorului se formează în jurul fricii de a fi greșit, de a nu fi suficient, de a fi respins pentru cine ești cu adevărat. Este scutul minții asupra sufletului. Judecătorul interior se activează de vreme, când copilul a învățat că iubirea e condiționată. Ești bun doar dacă te iubesc, doar dacă faci asta bine. Așa se instalează vocea tăcută și dură care analizează tot, cum arăți, ce spui, ce valorezi și nimic nu pare suficient. Cum recunoști această mască? Te critici constant, chiar și când faci lucruri bune. Ai standarde rigide pentru tine și ceilalți. Nu-ți permiți să greșești. Găsești greu satisfacție în propriile reușite. Ai dificultăți în a accepta compasiunea. Vindecarea judecătorului începe cu blândețe, nu cu luptă, nu cu argumente, nu cu rezistență, ci cu o mână întinsă acelei voci interioare speriate. Judecătorul nu e rău, e un copil rănit care a învățat că autocontrolul îl ține în siguranță, dar acum nu mai e nevoie de supraveghere continuă, e nevoie de îmbrățișare. Poți greși și totuși să fii iubit, poți fi imperfect și totuși vrednic, poți fi blând și totuși demn. Și o meditație de încheiere, ca de obicei. Închide ochii și întreabă-te: ce parte din mine judec cel mai des? De ce am nevoie în loc de judecată? Și spune-ți: pot fi bun cu mine, chiar și când greșesc. Mă pot trata ca pe un prieten. Am nevoie să nu fiu perfect și totuși să fiu întreg. Abonează-te dacă această șoaptă ți-a adus puțin mai multă liniște. Poate nu e întâmplător că ai ajuns aici.